Despre rotonda din Gioagiu se spune că a fost construită astfel încât să imite forma Bisericii Sfântului Mormânt din Ierusalim. Legenda spune că bisericuța, cu ziduri groase de peste un metru, din cărămidă romană și din piatră de râu, a fost opera unor cruciați care se întorceau din Ierusalim pe drumul roman care străbătea Valea Gioagiului. În jurul rotondei, arheologii au descoperit o necropolă cu 172 de morminte creștine, iar pe interiorul lăcașului de cult, sub dale, aproape 50 de morminte ale unor nou-născuți morți în evul mediu. Biserica rotondă este în interior alcătuită dintr-o navă și o absidă, bineînțeles, nava fiind 5,5 metri în diametru, împreună cu absida 7,5, respectiv exteriorul 9,5 metri lungime. Este acoperită cu lemn, adică jindeluită, iar în 1802 primește și de la meșterii din Ojdula un clopot de bronz. Inițial, biserica, rotonda din Gioagiu, a fost mai apoi folosită drept capelă de familiile nobiliare din zonă, iar comuniștii au transformat-o în locuință socială. Acum ea poate fi vizitată de turiști. În zonă mai sunt multe alte monumente de artă religioasă, cu povești fascinante sau arhitectură deosebită. Vurpărul, complexul evanghelic din Vurpăr, Rapoltul Mare, Chimindia, sunt foarte multe, Șoimuși, chiar și Orăștia, care are chiar mai multe. Puțin mai jos, înspre zona Hațegului, este de exemplu Densușu, care este foarte cunoscut, sau Sfântă Mărie Orlea. Deci de azi sunt foarte multe asemenea biserici și se poate spune că practic într-o tură a câmpiei pâinii, să zicem așa, puteți introduce sau pot introduce cei care doresc foarte multe asemenea locații care există pe hartă. Unele sunt chiar marcate, altele, dacă este cazul, se poate discuta cu parohiile locale și fără niciun fel de problemă se pot vizita. Unele dintre aceste lăcașuri de cult au căzut în ruină, altele rezistă eroic timpului, iar în altele se țin încă slujbe. Un traseu care să le includă pe toate ar face din turul Bisericilor Hunedoarei o autentică atracție turistică, alături de cel al cetăților dacice sau cel al băilor termale de la Gioagiu.